cel mai important cu ce noi ocupăm acum este instant payment. Scopul este că în februarie 2024 va fi lansat sistemul și în Moldova. Noi vrem să obținem posibilitatea să transfer banii prin telefon mobil, asta e mai sigur, nu introduceți card, numărul de card, este numai număr mobil, și banii obțin în 10 secunde. Să concluzionăm, ce obțin cetățenii? Plăți instante când banii ajung la cont la 10 secunde, comisioane va fi 0, puteți să veniți la piața centrală și scanați un QR cod și plătiți prin telefon mobil. La piața cash. Centrală? La piața centrală. Nice! Ce obțin antreprenorii? Dacă viteză în economie de bani sunt mai mari, înseamnă și economie pot lucrează mai eficient. Eu vin fiecare там, săptămână la kiosc cu legume și fructe, vreau să plătesc non-cash, nu pot. Nu e ok. Dar am un vis. A venit momentul să vorbim despre tehnologizarea financiară. E un lucru important. Banca Națională are planuri mari legate de asta. Înainte însă de a procede la discuție, o curiozitate. Dumneavoastră ați muncit, ați devenit cunoscut, ați obținut succes chiar în domeniul privat. După asta, deodată, v-ați pomenit la Banca Națională a Moldovei, în domeniul public. De obicei se întâmplă exact invers. Deci aș vrea să vă întreb ce s-a întâmplat. Bună întrebare. Prietenii mei întreabă același. De ce? Dar în privat eu am făcut multe proiecte pentru public sector. Ca achiziții MD, MTender, compensația GoFMD. Și fiecare dată am spus, asta e ultima dată când eu fac ceva cu stat. Dar am o problemă în fintech, că în Moldova nu sunt mulți fintech startup-uri și comisioane când eu vreau să transmit bani a fost enorme. Și când a fost așa poziție de fintech, head of fintech, eu am crezut că eu pot să rezolv problemele mele de transfer de bani, de open banking și de asta am vrut să schimb ceva, dar schimbarea asta poate fi numai în BNM, nu în altă organizație. Ca în fiecare startup, tu trebuie să rezolvi problema ta. Dacă nu este problema ta, înseamnă că vei fi, nu, fără passion. Dar când rezolvi problema ta, înseamnă că vei fi cu passion. Dacă înțeleg eu bine, dumneavoastră ați lucrat la o fabrică de startup-uri. Deci vă ocupați cu următorul lucru. Generați idei sau adunați idei, le testați la această fabrică de startup-uri și cea care avea potențial sau considerați că se merită de încercat era promovată, era dezvoltată cu ajutorul unor investiții. Eu înțeleg corect? N-am așa, greșit da, nimic? Da, da. În ce mod această experiență a noastră vă va fi utilă sau deja vă este utilă în actuala poziție de la Banca Națională, unde sunteți șeful direcției FinTech? De care, că acolo am avut întâlniri mai mult de 100 de startup-uri, oameni. Asta e, acum are pentru mine un rol important, că eu știu piața, știu probleme pieței. Am avut mult timp în e-commerce, știu probleme e-commerce, tot în fintech. Și asta numai pentru că eu pot să vorbesc cu piața, înțeleg probleme reale. Și fintech department în Banca Națională este un departament pentru driving innovations. Dar innovations trebuie să fie nu din partea numai BNM ca regulatoric, dar și din partea pieței, ce este important pentru piață acum și ce probleme noi putem să rezolvăm. Asta este cel mai bun ce am luat de la startup, dar și startup mindset. Asta tot important, că nu facem ceva care va fi peste 3 ani. Trebuie să facem ceva mai repede, să luăm rezultat și uităm ce trebuie să schimbăm, să obținem mai bine rezultat, mai departe să mergem. Iterații mai mici. Acum, Banca Națională are un mandat de îndeplinit. Este un mandat destul de clar și complex în același timp. Stabilitatea prețurilor, iar în ultima instanță, stabilitatea financiară. De ce Banca Națională s-ar ocupa de fintech? De ce? Ce caută fintech în Banca Națională? În multe țări a lumii, în European Union, bănci naționale sau alte organizații are rol de driving innovations. Și Banca Națională Moldova tot a pus în plan de dezvoltare pe 3 ani
fintech ca o prioritate. Și în fintech noi vorbim despre instant payment, despre open banking, proiecte, sisteme care pot să schimbe piața, pot să adaugi valoarea adăugată pentru utilizatori. Și Banca Națională vede că fără driving from central bank nu e posibil în Moldova. Nu sunt altă organizație care are așa posibilitatea, are așa oameni sau condiții de a implementa tehnologii noi de fintech. Dar de ce fintech? Dacă vedem în lume, neobanks, alte startup-uri în fintech sunt driver de dezvoltare a țării în acest domen. Și noi trebuie tot să fim alături de acești țări, să dăm posibilitate startup-uri din fintech să fac noi lucruri, noi programe, aplicații pentru utilizatori. Tocmai vroiam să vă întreb ce legătură asta are cu economia. Ca exemplu, instant payment. Dacă noi vorbim despre plăți instante când banii ajung la cont la 10 secunde, asta înseamnă că vă puteți să luați din contul meu banii, dacă eu îl accept, și peste 10 secunde va fi banii dumneavoastră. Dacă viteza în economie de bani sunt mai mari, înseamnă și economia pot lucrează mai eficient și mai rapid. Dacă noi vorbim despre open banking, când datele sunt deschise de la alți bănci, e posibil să fac aplicații, ca exemplu, pentru credit scoring, să fie mai ușor să obțin un credit, nu trebuie să ai hârtiuți. Sau dacă vorbim despre finanțe proprii, puteți să uitați care cheltuieli aveți și aplicația poate să spune, aici puteți să economisiți banii la cheltuieli. Asta e tot fintech. Dacă v-aș întreba totuși care este argumentul de bază în favoarea fintech, ce ați spune? Și vă întreb asta pentru că unii ar putea zice, e o modă, nu e ceva durabil. Toată lumea vorbește despre fintech și iată și Banca Națională se ocupă de fintech. Nu este modă. Eu cred că este necesar pentru dezvoltarea țării. Oamenii noștri au prieteni în European Union, în diferitele țări și ei obțin servicii normale de fintech. Când noi arătăm că în Moldova sunt dezvoltate ceva mai bine decât în altă țară, oamenii vin, Moldova este țară mai dezvoltată și e posibil că asta, investiții, când cineva vine, sunteți ok, aveți așa, cred. Asta e ca totul pentru dezvoltă oameni, dezvoltă business și oamenii nu pleacă în alte țări. Pe mine personal m-ați convins, la fel m-ați convins că reușiți să vorbiți destul de bine română, chiar dacă nu este limba noastră nativă. Felicitări pentru asta, continuăm în limba română. Să povestim acum un pic mai detaliat cum arată planurile Băncii Naționale legate de acest domeniu. La ce idei lucrați, ce produse elaborați, cât de departe ați ajuns cu ele? Cel mai important cu ce noi ocupăm acum este instant payment. Ce este instant payment? Este plăți instante. Sunt în multe țări a lumii, dar scopul este că în februarie 2024 va fi lansat sistemul și în Moldova. În fiecare aplicație a băncii va fi posibil să fie transmis banii prin numărul de telefon. Orice utilizator al aplicației mobile a băncii din februarie are acces la Send Money cu numărul de telefon, să va fi gratuit până la anumită sumă. Asta noi ușurăm viața oamenilor să transfer banii. Acum cum? Vreți să transferați banii din Chișinău la Briceni, mulți merg la rutieră, banii și banii ajung prin rutieră. Dar nu se e pot okay. pierde. Se pot pierde, dar asta ca cost mai mic. Prin card cost e mai mare, dar în tot instant. Noi vrem să obținem posibilitatea să transfer banii prin telefon mobil, asta e mai sigur, de atât că nu introduceți numărul de card, este numai număr mobil, și banii obțin în 10 secunde. Nu, asta e foarte important pentru cetățenii. Nu, cum am spus, comisioane va fi zero pentru anumite sume sau mai joase decât la alte sisteme. Și a doilea, noi pornim numai din transfer banii person to person, P2P. Asta când o persoană la altă persoană. Dar mai departe, noi dezvoltăm aici posibilitatea să plătiți prin QR code, ca în multe țări lumii. Puteți să veniți la piața centrală, dacă tot va fi ok, și scanați un QR code și plătiți prin telefon mobil. La piața centrală? La piața centrală.
Nice. Eu am probleme, de asta și spun. Eu vreau să rezolv problemele mele. Eu vin fiecare tam, săptămână la kiosc cu legume și fructe. Vreau să plătesc non-cash. Nu pot. Dar n-am cash. Ce fac? Eu fac reîncarnare contului la telefonul meu mobil pentru el sau orice alt salut, dar nu pot să fac transfer. Dacă va fi posibilitatea cu transferul mai jos comision. De atât că comision e mai mare când plătești cu card, mulți au, nu vreau să plătesc banii adițional, că sunt nu mult profit. Și noi vrem să rezolvăm această problemă. Eu cred că și eu și toți au problemă când a fost la un restaurant la o bere și după când trebuie să achităm, achităm cu card, dar cum să rezolvăm cine ce achită. Dar aici va fi mai ușor. QR code sau request to pay, adică când apăsați numărul de telefon și luați de la mine 100 de lei. Și e mai ușor să rezolvați problema cu achitarea contului la sfârșitul de eveniment sau orice. O întrebare principală, mă gândesc eu. Omul care nu prea are treabă cu tehnologiile, ce facem cu el? Îl excludem sau îl avem în vedere și pe acest ins? Facem pentru el mai mult așa tipuri de filmări să învățăm. El trebuie să înțeleg de ce el trebuie să fie parte de tehnologie. Nu este rocket science. Acolo tot e foarte simplu. Trebuie să învățăm oamenii că avem tehnologii noi. Dacă e ok pentru el, dacă e ușurează viața lui, înseamnă că el va fi utilizator. Dacă nu, înseamnă că noi n-am făcut ceva corect. Nu el, dar noi. Și există țări care demonstrează că se poate. În instant payment, ca plăți instante, mai mult exemplu este Brazilia și India, unde toți utilizează QR code payments, plăți prin numărul de telefon, asta e ca normal pentru orice cetățean. Dar acolo, nu, credeți că este diferență mare dintre cunoștințe populației. Și pentru noi este ca exemplu că acolo sunt utilizat. Înseamnă că și noi putem să învățăm și să arătăm beneficii de ce trebuie să fie. O altă întrebare de precizare mai mult. Prin ce se deosebește instant payment de sisteme de transferuri de până acum, despre care cunosc cetățenii, de exemplu? Primul ce am spus, vrem să facem prin numărul de telefon, a doua că va fi comisioane mai joase și a treia este despre security, că nu ratați datele bancare de card sau alt tip, numai numărul de telefon. Și dacă, de atât că este numai în Moldova, în țară, nu e prea ușor să fie cu fraude, mai safety. Putem vorbi despre instant payment ca despre un produs care facilitează și accesul la sistemul financiar global, accesul pentru Republica Moldova, pentru cetățenii din Republica Moldova? Ca instant payment nu acum, dar am o viziune, un vis. Peste câțiva ani să facem conectarea instant payment Moldova și instant payment în România. Că puteți să transferați bani prin numărul de telefon în Moldova, în România și invers. Dar pentru asta trebuie să dezvoltăm mai mult. Sau cu European Union, dar ideea că sistemul nostru să fie parte de alt sistem de instant payment. Și este precedent în lume când e posibil așa. Aș vrea să povestim mai detaliat un pic celor care ne ascultă cum arată agenda acestui proiect, niște repere temporare. Deci punctul final e februarie 2024. Unde suntem noi acum? Nu, în iunie 23 a fost lansat Sandbox, asta dev environment pentru instant payment, asta ca soft gata la Banca Națională și acum noi lucrăm cu Bench și nu numai Bench, dar și non-bancare organizații nebancare de implementare. Pentru asta noi am făcut set de documente ca în engleză este user experience, asta cum trebuie să arată pașul de a transfera banii, ca exemplu. Ei trebuie să fie implementat de Bench. Și de asta noi acum este o situație interesantă. Noi lucrăm cu fiecare bancă separat, dar avem cu ei întâlniri fiecare 2 săptămâni.
Asta e tot în IT, înseamnă sprinturi. Fiecare 2 săptămâni întâlnim cu fiecare bancă. Înseamnă că avem 10 bănci și non-bancare, 15 întâlniri în 2 săptămâni. Acolo avem 3 întrebări. Ce a fost făcut? Ce planificați să faceți? Și care probleme aveți? Și nu numai ei răspunde, și noi răspundem. Ce noi am făcut în aceste 2 săptămâni? Care noi probleme avem? Și ce noi planificăm? Și pentru mine este ca colaborarea. Că nu noi spunem faceți și gata, noi ajutăm să facem. Noi suntem partea, noi suntem lângă, nu sub, nu uităm când va fi gata, dar ajutăm ca să fie gata. Cred că este o cale bună pentru colaborarea mai eficientă și mai rapidă. De atât că în startup, tu trebuie să faci asta, vezi problema, rezolvi problema, dar trebuie să fie rezolvat în scurt timp, dar nu peste tam, un an sau un jumătate de an. Mai ales că interoperabilitatea este foarte importantă în acest proiect, dacă înțeleg corect. Deci, fără implicarea actorilor, nu știu dacă e posibil. Nu e posibil. De atât că în alte țări a fost alt metod de implementare instant payment, banca națională a făcut aplicația sa. Și gata. Nu, și a fost conectați alții bănci, dar utilizatorul trebuie să fie, nu, să downloadeze aplicația băncii naționale. Noi am decis că noi vrem să dezvoltăm piața, de asta și noi obligăm de o parte că să fie în fiecare aplicație băncii, dar și ajutăm că să fie, să promovăm. Noi facem, va fi în anul viitor o companie de promovare de acest nou instrument de plată, va fi diferite acțiuni. Dar eu vorbesc acum nu numai despre colaborare cu bancari și non-bancari, eu vorbesc și colaborare cu community. Noi acum facem hackathon împreună cu community fintech, ca să fie startup-uri care înțeleg cum lucrează sistem, ca să fie noi produse. Și asta e, vorbesc despre colaborare. Banca Națională, sector privat, comunitatea, și împreună putem să facem ceva mai bine decât când fiecare sunt separat. Dar înțeleg corect că fiecare bancă va avea aplicația ei? Sigur. Nu, asta e în aplicații deja existente. Va fi adăugat un scenariu nou. Mulțumim de această precizare. Se spune că tehnologiile iubesc tinerii și tinerii iubesc tehnologiile. În general, când vă gândiți la acest proiect, trebuie, ce ați spune? Trebuie să fii bun la tehnologii, să fii tânăr, să vrei ca să-ți dorești acest instant payment sau nu neapărat? În startup-uri sunt așa tip de utilizatori, astea early adopters, utilizatori, primii utilizatori. Și startup trebuie să înțeleg cine sunt primii utilizatori. Dacă e startup pentru tineri, înseamnă cineva din tineri. Dacă e startup pentru oameni în vârstă, înseamnă va fi primii adopteri în vârstă. La noi, sigur, primii va fi utilizatori mai tineri, cei care utilizez tranzacții fiecare zi, fiecare săptămână. Dar părerea mea este că când eu utilizez, eu înțeleg valoarea și eu pot să explic mama mea de ce și ea trebuie să utilizez acest serviciu. Ea ca adopter, eu ca promoter de sistem. Adică eu transfer banii fiecare lună pentru mama. Eu trebuie să înveț cum lucrează asta. Nu, dacă înțelegi despre ce vorbesc, că tinerii va fi catalizator de schimbări pentru alți oameni în vârstă. Totuși se crede, în general, că în Republica Moldova există o populație totuși cam sceptică la tehnologii. De acord? Nu. Nu văd așa problemă. Oamenii utilizează aplicații. Aplicații de bănci, aplicații de telefonie mobilă, orice. Da, sunt oameni care nu utilizează deloc e-commerce, de atât că nu este încă dezvoltat la alt nivel. Sau n-are un telefon performant. Nu, asta e... Nu prea mult oameni au telefon vechi. Acum este în Moldova cu telefonie totul e ok, părerea mea, că sunt oameni cu telefonie, cu smartphone, nu, ok. Să concluzionăm, domnule Jeleascov, ce obțin cetățenii în general în momentul în care vom avea instant payment? Prima este
un tip mai rapid de schimbare de bani, cu bani, prin numărul de telefon, ca exemplu, a doilea este comisioane mai mic, asta este o problemă acum pe piață, și a treia este mai siguranță, mai sigur să fie, de atât că instant payment va fi, noi vrem să fie posibil și achitare ca, în e-com. Dar în e-com acum e mai problemă mare când tu introduci în site numărul de card. Posibil va fi furat sau alt, nu. Noi aici oameni nu iubesc să introduci datele din card. Dar va fi altă posibilitate să plătesc. Și asta este o valoare adăugată pentru cetățeni cu instant payment. Ce obțin antreprenorii? Antreprenorii obțin comisioane mai jos. Acum este tam mai mare, noi vrem să facem mai jos. Obțin posibilitatea să primesc banii instant. Asta tot important. Când adică rapid. 10 secunde. Nu, tu ai vândut și ai banii pentru cumpără încă o dată, dar nu peste ceva timp. În alte țări este așa, că mai mult oameni cumpără cu online când este safe, un metodă de siguranță de a plăti. Înseamnă că pentru e-commerce va fi mai mult tranzacții online. Nu la delivery, dar la online. Asta tot e ok. Pentru utilizatori offline, ca la piață centrală, posibil să lua banii la cei care n-au care n-au terminal de achitare cu card, posibil să plătesc prin QR code cu tarife mai joase. Să vorbim acum despre securitate. Cum vor contribui plățile instant la sporirea securității tranzacțiilor financiare? Nu, atât de că tranzacția va fi nu prin numărul de card, dar prin numărul de telefon, dar acces la sistem va fi numai pentru cetățenii Republicii Moldova sau oameni care au rezidenție, înseamnă că nu va fi posibil să fie fraude ca acum, când tam, aveți delivery, trebuie să introduceți numărul de card și obțineți banii. Nu, asta schimbă cum puteți să obțineți banii prin numărul telefon mobil moldovenesc, nu din altă țară. O schimbare principală, radicală, aș putea spune. În Moldova este o interesantă situație când noi transferăm foto de cardului în Messengers. Dar nu e ok. Nu, asta nu e safety deloc. Și nu vrei să schimbăm acest lucru, că nu e ok să trimiteți cardul dumneavoastră prin foto. Asta e, nu e ok. Cum vă gândiți să extindeți utilizarea plăților instant în diverse sectoare economice? Acum noi lucrăm cu Agenția de Guvernare Electronică, cu MPay. MPay, dacă știți, asta e sistemul guvernamental de plăți pentru government. Aici am tot vis. Și problema mea, ca de obicei, Agenția de Servicii Publice, dacă știți, este o serviciu unde tu intri pentru orice în așa țară. Dar cochetarea acolo pentru mine e problemă când ei dă o hârtie cu cifrele care trebuie să achit, acolo este numărul de MP, eu trebuie să intre aplicație mobilă, dacă eu știu că cu MP e posibil. Dar de obicei îi spun, veniți la eșeu de banc, acolo încă un rând, plătesc, vini încă un rând, nu, și tu pierzi acolo tam, mai mult timp. Dar putem integra instant payment când operator spune, doriți să achitați din contul dumneavoastră bancar? Eu spun da, el apasă buton și la mine în aplicația Benchy ASP 300 de lei, achitați. Și eu pun achitare. Și gata. Înseamnă că eu nu stau în un alt rând. Posibil nu va fi încă o hârtie, asta e ca friendly. Ну, asta ca exemplu. Altă posibilitate este să facem taxi proactive. Încă un exemplu. Taxa cu salubrizare? Salubrizare, da. Da. A venit hârtie, costă banii delivery, costă banii hârtie. Și eu am achitat, dar peste câțiva săptămâni. De atât că am uitat ce este și am pus pe masă și am uitat. Nu este în același timp să achizi în același moment. Dar cu instant payment tot e posibil să facem prin CFC, request to pay, asta e request to pay în engleză. Că să fie la mine aplicație un listă cu toate payments pentru, ca exemplu, salubrizare. Și eu când vreau, acolo, ca exemplu, 30 de zile pentru achitare, vreau să achit, acum nu.
Dar e mai ușor decât hârtie și eco-friendly. Pentru mine este tot important că nu hârtie, tot digitalization. Pentru toată lumea și pentru Banca Națională este un lucru sigur foarte important. Open Banking. Povestiți-ne despre acest proiect. Este proiect important tot. Noi luăm viziunea care a fost în European Union 2-3 ani în urmă a fost ca făcut. E o posibilitate să obțineți datele din diferite bănci sau non-bancare. Ca exemplu, fiecare bancă trebuie să face un mehanism, asta în engleză API, dar ca exemplu este ca bază de date care este deschis pentru alți participanți ai sistemului. Când eu vorbesc despre alți participanți, înseamnă că este o listă care fac bine mie, acolo este certificate de securitate, că nu toți au acces la datele. Dar ca exemplu, eu am o aplicație în banca A și vreau să... Și am aplicații în banca B și C. Și noi suntem mulți aici care au doi bănci. Nu. Și eu adaug în banca mea datele din banca B și C și văd la un screen toate conturile mele în toate bănci. Asta ca micul exemplu. Sau este o aplicație care are posibilitatea să analizeze cheltuielile mele. Eu adaug în aplicație toate accounturile din diferite bănci prin Open Banking și ea spune că tu ai așa tipuri de conturi, tu ai cum a făcut plăți la medicină așa, aici așa și posibil să fac там, propunerea. Aici poți să faci mai bun cum cheltuieli. Acolo mulți case-uri, dar asta ca exemplu. Și asta e next step pentru Moldova FinTech Community. Ca exemplu, voi aveți un cont în diferite bănci, dar vreți să utilizați în altă aplicație trei bănci. Asta ca agregator poate fi. Acolo multe soluții care poate fi utilizate. Și aici poate fi mai mult startup-uri. Și aici ideea că noi putem să implementăm aici ceva nou și aceste companii din Moldova pot să fac ceva în Europa. De atât că tehnologia e același ca principiu. Se fac aici prototip și merg în Europa. Ce alte servicii financiare, produse financiare, idei de tehnologii financiare aveți în gând și care credeți că ar trebui să apară? În startup este foarte important să fii focusat. Și noi cum focusăm la Instant Payments și Open Banking, ca două tehnologii importante și nu uităm la alt subiect acum, ca exemplu. Dar a treia cale este comunitatea. I-am spus că noi colaborăm cu comunitatea să uităm care probleme ei au. Pentru așa, ca exemplu, noi am făcut Technical Sandbox. Asta e o soluție tehnică când orice companie din Moldova sau alt țări au posibilitatea să intre în piața moldovenească și testeze soluții din Banca Națională pentru Instant Payment sau Open Banking fără licență. Și este o noutate pentru noi, că ei au posibilitatea să înțeleg, e ok sau nu e ok. Sau un student după facultate intră în fintech cu ideea ceva nou și noi dăm instrument să testez, dar numai când este testat și gândul el este cam făcut, poți să intre în piața reală. Și noi lucrăm aici ca să facem posibilități pentru alții companii să fie ceva, să fac ceva util pentru noi. Pe final, domnule Jeleascov, avem în podcastul nostru o rubrică care se numește Întrebări pe scurt. Dacă sunteți gata, începem. Haideți. Ce este FinTech? Tehnologii financiare. Ce legătură are FinTech-ul cu economia? Directă. Ce legătură are cu cetățeanul? Ușurează viața cetățeanului. Cu bogăția? Dacă el este startuper, bogăție va fi. Dacă el este utilizator,
bogății va fi prin micșorarea comisiunii, ca exemplu, la instant payment sau alte tipuri. Sau pentru companii private, ca să fie mai multe vânzări. Ce înseamnă plăți instant? Plăți care va fi la buzunar peste 10 secunde. Care este principalul beneficiu? Siguranță. Că plăți va fi la voi. Care este principala piedică? Promovare pe piață. Cine poate să o rezolve? Binimie cu sector bancar și nebancar. Mentalitatea e o piedică? Sigur. Și pentru asta noi trebuie să promovăm și să educăm. Ce înseamnă open banking? Acces de date pentru toți. Când vom avea în Republica Moldova open banking? Anul viitor. Ce inovații în domeniul financiar mai așteptați? Cea mai mare inovație va fi AI în domeniul fintech. În anul viitor, în acest an. Artificial intelligent, care va fi în fiecare tehnologie veche, va fi tehnologie veche plus artificial intelligent. Două provocări de viitor care ar fi? Pentru mine este foarte important că după lansarea instant payment-ul sau open banking, noi putem să arătăm alte țări că în Moldova sunt oameni, sunt tehnologii care merg să fie copiat în alte țări. Că noi știm cum să facem asta mai bine, mai rapid și mai sigur. Și noi putem să ajutăm să facem asta împreună. Domnule Jeleascov, mulțumesc, vă doresc succes, vă mai aștept la podcastul Desens Banilor.